Salut, prieteni! Am tot așa o poveste, tot de la începutul anilor 90, când mă luasem eu de fumat. Nu știu cum să vă spun, dar avea tata un talent fantastic. Când spunea că mă prinde, mă prindea. Nu știu cum făcea, dar mă prindea. De-a lungul timpului m-a prins de vreo câteva ori cu țigarea până să... Și într-una din zile, tot așa mă întreabă el dacă fumez, eu spun că nu fumez, el ce bine, las că te prind eu. Dacă mă prindea cu bătaia, cu țigarea, pedeapsa era bătaia, bătaia era oricum, dar mă ținea în casă, ca acum, ca pe carantină, da. Și nu știu cum văd puștii din ziua de astăzi regula asta cu statul în casă, dar pe vremea mea și cei de vârsta mea știu, dacă erai ținut în casă o oră, nu o zi, cred că nebuneai. Adică, nu știu, plouă, ninge, noi ieșeam afară, noi eram numai afară, nu stăteam în casă. Dar am mai spus eu și în alte rânduri, nu stăteam afară să lăsăm în casă vreun PlayStation sau vreun calculator, nu. Ieșeam afară ca și erau timpurile atunci. Și cea mai mare pedeapsă pentru mine nu era bătaia, că aia oricum trecea. Problema era că mă ținea închis în casă, asta era marea problemă. Bineînțeles, și tata la rândul lui încerca să mă țină în casă, pentru că și dacă mă pedepsea și mă ținea închis în casă, cum prindeam ocazia, fugeam sau ziceam că mă duc să cumpăr pâine și nu mai veneam acasă, știam, deci așa era. Într-una din zile, Într-una din zile, la fel, tot așa mă întreabă tata dacă fumez, eu spun că nu, ce lasă că te prind eu și trece. Nu trece de la treaba asta o zi, două și tata trebuia să se ducă la un botez cu mama. Și ei când s-au dus acolo, după ce au plecat la botez, eu am venit cu prietenii mei în casă, la mine, să vedem filme la video. Cei care știți, toată lumea știu că la începutul anilor 90 explodease genul ăsta de afacere în România cu închirieri casete video și în fiecare cartier, să zic că erau câte 2-3 centre, bineînțeles că și la noi în cartier erau, dar noi eram un pic mai privilegiați pentru că în apartament la unul dintre bunii mei prieteni din copilărie, la Broască, cineva închiriase o cameră tocmai pentru a face un centru de ăsta de închirieri casete video. Și atunci Broască, fiind și proprietarul apartamentului, bineînțeles că lui nu-i lua bani să-și ia o casetă, adică avea acces. Și a adus Broască într-o seară vreo 2 casete, ne-am strâns noi acolo 3-4 prieteni și băieți, între filmele și casetele de acțiune pe care le-a adus, să găsea și o casetă porno. Bineînțeles că noi ce ne-am gândit, hai să o punem pe aia prima. Și băgăm noi caseta porno acolo, băiatule, nu trece 10 minute din film și intră tata pe ușe. Intră tata direct pe ușe, eu cu țigarea în mână, tata bineînțeles că zice, ce faci, fumezi? Eu îi dau țigarea lui Broască, că stătea lângă mine pe pat. Îi dau țigarea lui Broască, ăsta apucă să o ia. Dar problema e că Broască avea în mâna ailaltă și el țigarea lui. Și vă dați seama că Broască fuma din 2 țigări. Și uite așa m-a prins tata și cu țigarea și cu caseta porno și cu casa plină de băieți. Bine, asta nu era o problemă, că la noi prietenii mei, v-am mai povestit eu și în alte filmulețe, aveau acces, la noi era ușa deschisă pentru toată lumea. Și bineînțeles că multă vreme după întâmplarea asta și tata povestea cu prietenii lui, cu colegii de servici la servici sau pe unde avea ocazia, că uite cum l-am prins pe Fimiu, și noi afară prietenii, cum l-a prins taxul pe ăla cu țigarea și cu caseta și cu nu știu ce. Nu mi-am luat bătaie, țin minte că nu m-a bătut atunci și parcă nici nu m-a pedepsit, nu mai țin minte exact. Dar întâmplarea, atunci mă îngălbenisem, eram ca lămâia, vă dați seama. Acum e o întâmplare, uite, de care mi-aduc aminte, râd și vă împărtășesc și vouă. V-am pupat!